Primarul Timișoarei, Dominic Fritz, dezminte zvonurile apărute în ultimele zile și îi asigură pe pensionari și pe elevi că transportul public în comun rămâne în continuare gratuit pentru ei și că orice altă informație propagată în acest sens este doar o minciună sfruntată, folosită ca fumigenă electorală. Pensionarii și elevii vor profita și în continuare de aceste gratuități. Nu a fost niciodată nicio discuție să fie altfel. Asta arată doar disperarea adversarilor care vor să se întoarcă la butoane, că au nevoie, cred ei, să răspândească astfel de fake news-uri, de dezinformări. Noi vrem să aducem cât mai multă lume în mijloacele noastre de transport în comun, tocmai de aceea cumpărăm mijloace noi, investim în transportul în comun și ne bucurăm dacă cât mai multă lume le și folosește, mai ales seniorii orașului, și de aceea bineînțeles că vor continua aceste gratuități. Primarul Dominic Fritz vrea ca transportul public în comun să funcționeze în Timișoara cu adevărat la cele mai înalte standarde europene.